vreau să fac un anunț. În ultimul timp o să mai postez, pentru că mai voi face un montaj de Minecraft Hunger Games. Deci va dura ceva până îl montez, până filmez tot. Deci nu o să mai postez atâta. Cred că mi-mi va lua o zi întreagă să fac montajul, sau chiar mai mult. Deci, da, mi-am repus Windows-ul, nu mai am serverele. Vedeți, numai ăștia care le-am băgat acum noi, mai am. Deci, o să fac montajul, să-l postez. Deci, azi o să mă pun să fac o parte, mâine o completez, tot în ziua îl editez și după aia îl postez. Deci, cam atât am vrut să vă spun. Ne vedem data viitoare.